دالي مهرجان جوز دالي ماذا بيتنو ماي دابو نو يا ويت تمام برضو كان بقى قصر باي مغروس تاتري باي نوش Stai ca-ti mai si pe partea cealaltă, nu te uiți? Bă, și speri tu, bă. Gata-i spus? Da. Și m-a plouat cât am dormit. Ce? A plouat cât m-am dormit. Ce a plouat? Și nu vezi ce bălți sunt. Mine să nu eram.